Hai, mă, eu cu mine. Eu cu tine, tu cu mine, stai, Să mi-e puie să facem. Noi pe lume la mică. Care lume? Hai, pleacă pe aici. Hai mă, ce fac aici? Sunteți găini în pula mea, nu vreți să sujeți pula. Sigur. Mergi să-mi sujeți ce-am putut. Ești fraiere. Ești fraiere, sunteți. Să-mi sujeți pula de găini. Sunteți cele mai fraiere găini. Tu! Dar tu chiar crezeai că dau pula să mă suși? Sincer. Ha? Tu, fraiere, eu dau la regine să-mi suje pula. Nu la cine că ești o găină. Dă-mi de pula, că ești fraiere.